Începând cu 16 iunie, plățile cu cardul au devenit obligatorii pentru toți comercianții. Vestea nu este văzută cu ochi bun de toți vânzătorii, care spun că nu sunt pregătiți pentru această măsură. Nu suntem pregătiți încă, nu, nu. Care tineretul care lucrează pe calculatoare, pe astea, se descurcă, dar noi nu prea. Eu nu știu ce e. Sunt bătrână, am 85 de ani. Comercianții din piețe se plâng că vânzările nu merg atât de bine și altă cheltuială i-ar aduce în sapă de lemn. Cred că pentru cumpărători ar fi bine. Pentru noi, la ce vânzări facem noi, mai dăm și comisioane la POS-uri. Dar asta e, dacă așa trebuie să fie, asta facem. Părerile cumpărătorilor sunt pro și contra. E foarte bine, care nu. Cu cardul se plătesc foarte multe. Plățile cu cardul au devenit obligatorii începând cu 16 iunie. Actul normativ care impune comercianților să accepte plata cu cardul a intrat în vigoare și se așteaptă acum punerea în aplicare.